Rezervația Situl Fosilier de la Coruș este situată în județul Cluj, în apropiere de orașul capitală de județ, Cluj-Napoca. Este o arie protejată cu importanță științifică aparte, deoarece conservă depozite fosiliere din Miocenul superior, cu o vechime de 10 milioane de ani. Situl este în sine o adevărată fereastră spre trecutul geologic al Transilvaniei, contribuind la înțelegerea evoluției faunei și florei din acea perioadă. Printre fosilele descoperite se numără resturi de pești, moluște și mamifere, relevante pentru studiile paleontologice. Importanța științifică constă și în posibilitatea de a reconstitui paleoambientul marin și terestru al regiunii. Rezervația are un rol educativ și de cercetare, atrăgând specialiști din domeniul geologiei și al biologiei. Deși situl este bine conservat din punct de vedere natural, el este în multe locuri vandalizat și deteriorat de intervenții umane necontrolate. Protejarea acestui sit contribuie la conservarea patrimoniului natural și geologic al zonei. Este un adevărat laborator de cercetare natural și un exemplu de echilibru între știință și conservare. De asemenea, el poate deveni un punct de interes pentru turismul științific și de educație ecologică, având un acces facil. Situl de la Coruș, în care fosile de milioane de ani se pot vedea păstrate și conservate în cadrul lor natural, subliniază importanța păstrării dovezilor naturale geologice și paleontologice ale trecutului.